Level 31. What's up? No winter this year. Let's have presents for all and carol and cheer. I'll go out, swap it out. You can follow me. Got that boogie bomb to spread our winter glee. It's a treat to watch them flee. Oh, their loots will find us winter time. I'll revive by your side. We'll stay alive. Got your back, 'cause we still got to grind. We will fight, survive the night. Oh, the loot will find us winter time. Want all the emo showbiz for my love. Some flashy new contrast to fall from above. Fresh new outfits for all my pals. But what I really want is that victory rush. Hey squad, I'm getting low. Getting knocked out, face down in the floor. No fear, may your storm be clear. May your loot glow bright and shine all year. Fața mea, dar mă rog, nu acum, pentru că am încercat să mai postez și cineva m-a banat după contul meu. Dar mă rog, am contul Bun, haideți că am văzut un player să îi dăm damage. Adică să nu omorâm direct ce damage să-i dăm. Pentru că îi putem da damage. Uite așa îl vezi pe aici. Ok, mi-a dat și un numărul. Eu șut armele astea acum pentru că n-am ce să fac și... Da, trebuie să le are grappler. Ăla nu e când sniper ești. Mă retur tu lobby. Că dacă mai dau altul sigur mor pe al 90-lea loc. Eu moream pe al 11, al 12-lea. Mă rog, nu vreți să fac să jucăm alt joc sau vreți să joc Fortnite, dar altceva? Oh, uite, This year, there's a new home for the holidays. Join me on Winter Island, where the loot is as deep as the snow, and dreams come true for those in the know. Grab your merriest pickaxe, squad up, and make all our wishes come true. Ready up, drop in with me, make a wish that it's our victory. We can dream if we just believe. Așa cu 0 sau dar mă rog, ăsta face și jump down a tree. I drop a shield if you drop one for me. Just winter fest will be the best. All the loot will find us winter time. My winter wish for little whip and split. It's an ice cream cone flow. Stick drift. I stick a full peely here that she'll potion pop. My wish is to come out on top. Hey, gang.
ia de microfon. L-am pornit? Nu, sunt pe mod. Deci e bine. O să vorbească și alții, deci sper să nu vă deranjeze, ok? O să vedeți ce e. Dar mai mult să nu. Pentru că ăștia știu ce arme iau și eu nu știu. Dar, mă rog, eu iau armele și în engleză, deci dacă vreți să scrieți la un episod, în comentarii fă un episod, dar să vorbești mai mult. Look around, stay low. Dar accentul meu în engleză e foarte prost, deci, mă rog, dar că vei oricum am scris la descriere acolo, vă rog nu uitați hate. Deci, vă rog mult să câteva vă rog nu uitați Make sure they don't see you. chiar dacă nu sunt Bad walk down, face me. Come on now, take it easy, take it easy, take it easy, take it easy. A little bit softer now, a little bit softer now, și poate dau quit la a little bit softer now, a little bit louder now, a little bit louder now, a little bit louder now. Asta chestii. Am început, haideți să ne luăm armele. Mă rog, în video o să vedeți și ce arme iau eu. Chiar dacă muriți cu ce arme iau eu, nu vă supărați pe mine. Chiar dacă e vina mea că vă... M-ați mai rău, mă rog. Uitați că se aude oamenii ăia. Playerii. Să fie atent și spune ce arme e. Pentru că nu se așa la nebunie toate bum bum bum. Dau click peste tot. Mă rog, de aici nu trebuie să nu ia pe bine. Aici e cu sniperul. De ce vine? Pentru că sniperul mi-e place. Sniperul e iau. Numărul 1. Păi stați așa. Să iau ce nu trebuie. Că avem o trebuie. Deci am ăsta. Ok, sunt de bun. Iată și-am sărit aici și... Mă rog, haideți să vedem. Sunt prea mulți player de sniperul, dar mai alții pe las. Yo, i-am dat la ne-a omorât dintr-o dată. Mă rog, uitați, aici sunt kill-urile. În partea asta unde vedeți nume, partea din dreapta. Acolo. Pe locul 6, 41 de puncte. Pentru că eu sniperul de la 33 de metri. Adică eu am fost nu știu unde, nu mai știu. Mă rog, și ăla a fost acolo. Nu e bine, dar a ușit. Trăgeam inedit și nu vreau să... Că cădeam și mă dat și... Își dea cu chei grenade. E ceva, niște bibici care îți dai și mă rog, cam atâta pentru astăzi, pentru că se vede că mor mai mulți, eu mor și în loc să omor pe alții. Deci, dacă vreți data viitoare, fac mâine. Da, mâine. Stați mâine, nici bun, nici There's a new home
for the Nu, holidays. războinile, Join me pentru on că Winter 2 Island, zile where the sunt loot plecat is as deep as the la snow, and dreams verișoara come mea true for those in the know. nu pot. Grab Deci your dacă merriest vreți, pickaxe, când mă squad up, întorc and make acasă, all our jucăm în wishes Battle come Royale, ok? Dar cum sunt liber, pentru că am și de colegi cu care mă jocuiesc. Da, încă nu știu când mă duc la vara mea, deci o să vezi. Deci, seara bună, noapte bună,